În orașul Șimleu, în care români și maghiari trăiesc ca și prieteni împreună, așa cum am spus-o în ultimii 10 ani, este normal ca sărbătoarea de 15 martie să fie trecută pe calendarul orașului. Deci sărbătorim aici împreună, așa cum dumneavoastră de etnie maghiară participați cu mult drag, ca și șimleoani, la toate sărbătorile orașului, la fel cred că este un minim de respect și de bun simț să fiu aici împreună cu dumneavoastră, deci cred că așa cum ați observat în toți anii de când conduc acest oraș, am participat cu mult respect și cu mult drag alături de dumneavoastră la toate sărbătorile orașului. Profit de această ocazie să vă transmit cu ocazia Zilei Maghiarilor de pretutindeni tuturor să aveți parte de multe bucurii, să aveți parte de sănătate, de fericire și să aveți alături de dumneavoastră pe cei pe care îi meritați, pe cei dragi inimii dumneavoastră. La mulți ani tuturor! Ki otthon várja, ki gondját rejt is várnotán, hogy nyugalmat találj, sok nehézség után, hogy végig megtalálj, otthon várnak rád. Otthon várjál. Az egyetemes magyarság legnagyobb ünnepén szeretettel köszöntök mindenkit, aki úgy érezte, hogy jelen kell lennie ezen az immár 25. alkalommal Szilágysomlyón megrendezett március 15-i szabad megemlékezésen. Ezen a napon és helyen, akárcsak bárhol a földkerekségen, ahol magyarok élnek, 166 évvel ezelőtt történt eseményekre emlékeznek. Emlékezünk mi is itt, most tiszteletteljes főhajtással azon elődökre, akik talpra álltak a szabadságért és a jogegyenlőségért. Ziua Maghiarilor a fost marcată la Șimleu Sevaniei, unde sute de oameni au luat parte la această manifestare fără a fi semnalate incidente. Programul artistic a debutat cu formația Schlagerband. Cântecele acestora au impresionat persoanele prezente la eveniment. Discursurile oficialităților și a celor din Uniunea Cercetașilor Maghiari din România, care au cântat cântece istorice, precum și grupul cetărașilor. Mai târziu a fost prezentată piesa de teatru a școlarilor, care a reflectat ziua Revoluției. A magyarok Istenére esküszünk, hogy abból tovább nem leszünk. Ne onnai bitangember, kimosnak el, halni nem mer, kinek drágám, rongy életem.
magyarok, és szemére esküszünk.